Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit pe internet, aplicații gaming, la un nou tutorial. Eu sunt Cristi și astăzi o să vă prezint aplicația Ferdi. Ferdi este o aplicație desktop care vă ajută să organizați modul în care utilizați aplicațiile pe care le folosiți, înglobându-le într-o singură aplicație. Ferdi se bazează pe Franz, un software deja folosit de mii de oameni. Diferența este că Ferdi vă oferă multe funcții suplimentare și nu restricționează utilizarea acestuia. Pentru cei care au instalat softul Franz, Ferdi este compatibil cu acesta, astfel încât să puteți continua chiar de unde ați rămas. Acum haideți să descărcăm aplicația Ferdi. După cum vedeți, este disponibilă pentru Windows, Mac și Linux. Am dat aici pe descărcare. Pentru Windows ne va redirecționa aici. O să vă las linkul la descriere. Acum îl salvăm și va trebui să așteptăm puțin. Una din caracteristicile lui Ferdi este că nu este necesar să faceți cont pentru a vă conecta și s-a descărcat. Haideți să o și instalăm. Aplicația este gratuită și cel mai important e că nu conține reclame. Aceasta este. După cum vă spuneam, Ferdi pune toate aplicațiile dumneavoastră într-un singur loc. Are asistență nativă pentru peste 180 de servicii. Are suport pentru mai multe conturi pentru orice serviciu. Are spații de lucru pentru a vă păstra viața personală și cea profesională separate. Sincronizare cloud opțională pentru a vă menține serviciile sincronizate între dispozitive. Are suport complet proxy pentru a funcționa în orice mediu de rețea și este disponibilă în 30 de limbi. De aici puteți să vă creați un cont, nume, prenume, adresă de mail, parolă. Aici vă puteți loga dacă aveți un cont și, după cum vă spuneam, pentru cei care au instalat softul Franz, aveți opțiunea de a vă conecta și la Franz din aplicația Ferdi. Iar aici puteți să folosiți Ferdi fără să creați cont. Acum haideți să ne conectăm la Ferdi fără a crea un cont și vom da click aici și vom da Start. Aici avem cele mai populare aplicații pe care le folosesc toți sau aproape toți. După cum vedeți, Discord-ul, Gmail-ul, Messenger-ul, Skype, WhatsApp-ul, Telegram-ul. Iar aici sunt toate serviciile la care vă puteți conecta cu ajutorul lui Ferdi. Sunt vreo 200 și ceva, cum vedeți, Discord-ul, Facebook-ul, Gmail-ul, Google Drive, Google News, Google Translate, Messenger-ul, WhatsApp, YouTube Music. Acestea sunt
aplicațiile care le puteți deschide cu ajutorul lui Ferdi. Acum haideți să alegem un serviciu, să vedem cum ne putem conecta și voi alege Gmail. Aici sunt anumite setări pe care puteți să le faceți pentru notificări, pentru mesaje și setări generale, pe care vom da Save Service. După cum vedeți aici puteți să vă adăugați și o imagine a dumneavoastră dând click aici. Și haideți să dăm Save Service. Și după cum vedeți ne-a adăugat aici în această coloană serviciul pe care l-am selectat. Aici va trebui să vă introduceți adresa de mail sau numărul de telefon, după care veți da înainte. Eu voi introduce adresa de mail. Voi da Enter. Acum voi introduce parola și ne vom conecta. După cum vedeți, ne-am conectat la contul de Google cu ajutorul lui Ferdi. Acum haideți să mai deschidem un serviciu. Haideți să luăm Messenger-ul. La fel, veți face voi modificările care le doriți aici. Vom da Save Service. A fost adăugat, acum va trebui să ne conectăm, la fel cu e-mail și parolă. Acum voi introduce adresa de mail și parola și ne vom conecta. Iar voi între timp puteți apăsa butoanele de like, subscribe și share, iar pentru acest lucru eu vă mulțumesc. Și acum vom da login. Și iată cum am adăugat și Messenger în lista noastră cu aplicații. Aveți toate cele necesare pentru a folosi Messenger. De aici puteți trimite mesaje, puteți începe apeluri vocale, apeluri video, puteți să vă personalizați conversația. Aici elementele media, fișierele. După cum vedeți, cu ajutorul lui Ferdi avem toate aplicațiile pe care le folosim într-un singur loc. Și vă puteți adăuga oricât de multe aplicații doriți, după cum v-am mai spus, de pe acest plus, și vă alegeți toate aplicațiile pe care le folosiți. Da, Save Service și aplicațiile vor fi adăugate aici. De aici, de la aceste 4 pătrățele, vă puteți crea un spațiu de lucru pentru a vă grupa aplicațiile pe categorii. Vom da click aici și vă da o denumire spațiului de lucru, să spunem mail. Vom da create workspace și vom adăuga, apăsând aici, vom adăuga Gmail la spațiul de lucru creat, mail, și vom da save workspace. Haideți să facem și pentru aplicațiile de mesagerie, să scriem mesagerie, create workspace și vom bifa cele două aplicații de mesagerie și vom da save workspace. Și după cum vedeți, avem acum puse pe categorie aplicațiile noastre. Dacă, să zicem, mai aveți o aplicație de mesagerie și vreți să o adăugați, dați click dreapta Edit
și va apărea aici aplicația pe care o aveți încărcată voi și la fel veți bifa și veți da Save Workspace și în acest fel va fi adăugată spațiului de lucru respectiv. Aici aveți setările aplicației, setări generale. Aici dacă să pornească odată cu Windows-ul, aplicația să rămână în background dacă închideți fereastra, să pornească minimizat. Aici setări de aspect. Aici dacă doriți să apară denumirea aplicației sub iconiță, puteți bifa sau debifa. Aici setări de confidențialitate. Aici dacă să apară sau să nu apară textul, conținutul mesajelor în notificări. Aici să apară notificări pentru mesajele noi. Aici avem limbile aplicației. Aici avem setări pentru update-uri. Iar de aici puteți activa sau dezactiva notificările aplicației. După cum ați văzut, Ferdi este o aplicație ușor de folosit și ar putea deveni aproape indispensabilă pentru cei care folosesc o mulțime de servicii de mesagerie și doresc sau au nevoie să le folosească în continuare pe toate, într-un singur loc, unic și ușor accesibil. Cam atât în ceea ce privește acest tutorial despre aplicația Ferdi. Sper că ați înțeles și v-a fost de folos. Vă aștept în rubrica de comentarii de mai jos cu întrebări, propuneri și sugestii, iar pentru asta abonați-vă mai jos și apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări despre tutorialele următoare. Iar până data viitoare, la următorul tutorial, nu uita să apeși butoanele de like, subscribe și share. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc sănătate și o zi enervant de bună. Bye bye!